vreau să vă informez că mâine, 26 septembrie, va avea loc deschiderea ofertelor care sunt depuse, sunt așteptate spre a fi depuse pentru desemnarea câștigătorului în contractul de lucrări, construcția 3 stații de transfer și redimensionarea 2 stații de transfer, precum și construcția centrelor de colectare aferente în județul Suceava, un proiect care este integrat în acel sistem de management integrat al deșeurilor din județ, care este parte integrantă în finanțarea acordată prin FOS Mediu AXA 2. Valoarea estimată a contractului pentru aceste stații de transfer și centre de colectare este de circa 10 milioane de lei noi, cu un termen de execuție de 200 luni. Așadar, mâine așteptăm ofertanții să-și depună ofertele. Sper să fie oferte puternice. Până la această oră nu s-a depus niciuna, dar termenul va fi mâine la 8:30. Cele 3 stații plus 2, pentru că sunt 2 chestiuni diferențiate. 3 sunt noi, 2 sunt redimensionate. Cele noi e vorba de localitățile Fălticeni, Rădăuți și Câmpul Moldovenesc, care vor fi făcute de la zero, inclusiv cu ceea ce înseamnă platforme de colectare publică, dar și extinderea acelor existente stații de transfer care sunt localizate la Vatra Dornei și Gura Humorului, la care la fel se va face o construcție adiacentă de platformă publică de colectare. Aceste 2, Vatra Dornei și Gura Humorului, au avut în trecut o finanțare europeană prin fare, care a permis la acel moment o anumită evoluție, dar nu suficient așa încât să obținem în final un produs de calitate și care să răspundă la cerințele noastre. Prin acest proiect, practic, noi ne vom asigura că în cele 5 zone importante, fără Suceava, pentru că la Suceava avem alt mecanism, vom putea să colectăm prin transfer tot ce înseamnă deșeuri menajere produse pe raza acelor localități, pentru că la Dorna, practic, va aduce pe transfer tot ce înseamnă bazinul Dornelor, plecând de la Poiana Stampe până la Broșteni. La Câmpul Lung Moldovenesc, la fel, se va adresa orașului, municipiului ca atare, dar și zonei aferente. La fel, în cazul Rădăuțului, Fălticenului și Gura Humorului. La Suceava, cum vă spuneam, avem alt mecanism, pentru că Suceava fiind în proximitatea stației de la Moara, depozitarea va fi făcută direct, transferul direct din Suceava, fără a mai fi necesară o platformă de colectare publică. Iată așadar că încet facem pași importanți spre finalizarea acestui program extrem de amplu. Știți foarte bine, discutăm aici de stația de la Moara, stația de la Pojuta, care sunt în implementare. Așteptăm, sper ca în curând decizia să fie luată la Curtea de Apel Suceava cu privire la anunțarea câștigătorului într-o licitație anterioară, cea care presupune închiderea acelor depozite existente și care sunt neconforme. Mă rog, nu vreau să comentez, însă, din păcate, am pierdut foarte mult timp și sper ca măcar acum, spre final de lună, să avem o decizie finală, pentru că trece timpul și trebuie să ne apucăm de treabă. Mai ales că decizia finală cu privire la regula N+3 se va lua totuși în Parlamentul European. Deci nu e încă definitivat, cu toate că ceea ce știu eu și ceea ce se și vorbește, cam așa arată. Însă n-aș vrea să folosim acel termen de încă un an suplimentar pe finanțări europene, pentru că sunt obligații contractuale și încerc pe cât de mult pot să conving și constructorii și beneficiarii și ceilalți actori implicați să se preocupe ca în termenul de contract să-și execute lucrurile așa cum a fost stipulat în oferta tehnică și financiară.